Un loc de joacă din Târgu Jiu a fost construit în bătaie de joc, leagănele au fost montate în beton, chiar în mijlocul aleilor care traversează parcul din acea zonă. Mai mult, constructorul a lăsat țevile vechilor leagăne care au fost tăiate la câțiva centimetri deasupra solului, devenind adevărate capcane pentru copii. Totul în condițiile în care, până în această dimineață, la sosirea presei, muncitorii nu au împrejmuit zona corespunzător legislației privind organizarea de șantier. În parculeț este dezastru. Un leagăn și un tobogan din spațiul de joacă au fost montate în beton exact în mijlocul unei alei care traversează parcul. Angajații care munceau de zor declară că ei au făcut doar ce li s-a spus. Întrebați pe care l-a pus. Păi da, noi veni rămas, noi nu știți despre ce e vorba. Întrebați primarul, domnul Ioan, pe mine. Dar acum munciți în plus. Nu știm noi. Noi ne recutăm. Nu știm noi dacă nu știm că ia cu cap noi de un sus. Oamenii s-au minunat de grozăvia autorităților. Tot acolo, acum trebuie modificat aleele și la pavajul. Asta este. De ce credeți că s-a făcut așa? Alte idei. Ce au gândit cei care... Care poate s-au schimbat și au venit cu alte idei. Mare prostie, mi se pare. Adică ar fi putut să-l lase pe margine pentru că, nu știu... Tu pe unde mai treci dacă vrei să traversezi? Exact, o să trec fix prin leagăn. Unde se dau copiii? Da. O să întrerup jocul copiilor ca să trec prin leagăn pe acolo. Cum crezi că au gândit când au făcut acest lucru? Nu cred că au gândit. Primarul municipiului Târgu Jiu afirmă că a tras muncitorii la răspundere că nu au împrejmuit zona și au pus copiii în pericol. Despre amplasarea mobilierului, edilul se spală pe mâini și aruncă vina pe constructor. E un proiect, v-am spus, nu... realizat de către Primăria Municipiului Târgu Jiu, toate locurile de joacă se realizează pe baza unor proiecte. Și așa a fost gândit acel proiect de către cei care erau în domeniu. Trebuia marcată acea zonă pentru a putea să nu apară probleme. A fost marcat cred că aseară sau în această dimineață și... Obligația era a constructorului. Constructorul, cel care execută lucrarea, trebuia să-și facă și aceste lucrări. Municipalitatea a alocat aproximativ 800.000 de lei pentru modernizarea a 14 spații de joacă din Târgu Jiu.